Hai salut și bine am găsit într-al doilea episod și astăzi noi o să facem casa. Poate toate. Și haideți să începem. Da, Cătălin, pădeaua facem cu lemnul, uite așa. Stai un pic să iau lemnul. Lasă că eu am. Tu ești mă ajută. Așa facem. Da, și în mijlocul o să facem ceva. A? În mijloc să rămâi păstățele. Ce ai făcut, mă? Asta tu. Так așa. Da. Eu din partea asta ca să fac. Și în mijloc ce să punem? Nu știu, ce vrei. Spune tu. Ce-am făcut eu? Dă-te. Eu n-am vrut să te pălesc. Dar nu mai pălit. Dar cine te-a pălit pe tine? Nu știu. Pe mine mă ucide. Mine fix așa atunci. Voi cine mă ucide? Cineva... Sare în sus. Gata. Sare în sus, mă. Așa și... Давай să facem ușa mai repede, că nimeni să nu iasă. Să punem almaze sau nu? Da. Lasă pe urmazi. Bine. Să ce da. Dacă... Ce să fac eu? Ce fac? Pune în mijloc almaze. Ce să fac? Ce să fac eu? Ce am vrut să fac eu? Așteaptă. Eu stric bloc. Eu stric. Eu pun tablou aici. Știi cum se craftește tablou? Nu, dar scrie shop și du-te să cumperi tablouri. Că o să ne trebuiască să decorăm casa. Da, și să cumperi și blocuri de almaz. Că avem 5 milioane, nu știu cât. Stai, shop. Du-te la workshop. M-am dus și eu și îmi trebuie... Eu am făcut peci. Așa. Trebuie. O să ne trebuie masă de zăcirovanie. Da, Am luat 2 paturi. Bine. Și ce să mai iau? Eu mă duc să iau, poate eu am găsit. Dar... Aici nu e nimic, trebuie blocuri de Nu almaz. știu ce za workshop asta e. Ce workshop ăsta? Trebuie blocuri de almază, bă, că nu găsesc. Eu cumpăr aici că asta. Da. O să-mi trebuiască și măiac. Nu trebuie, că de asta două. Să cumpăr. Da, până nu trebuie. Gata. Mâncare când ne mânca. Și... De mine nu mânca. Păi și uite că ne-am revenit și haide să... Așa, pădeaua gata, noi am făcut-o și haide să facem casa ca să fie mai frumoasă. Nu știu să Bine. nu tot spre el.
Da, îmi trebuie sticlă. Așa. Uite. Bă, m-am greșit. Și dacă am venit eu. Da? E acolo. Sorin, Și? tu filmezi? Da. Filmează eu. Așa. Eu la des. Так, facem. Ce faci? Ferestrele le faci? Da. La tine mă ce textură? Să pun și eu. Și eu. Pac-Man. Uite că. Da. Papa. Că... Am pus eu aici în chat. Așa. Geană. La mine este o textură nouă. Da. Bravo. Folder, telecomande, apoi Enter. Film. Este aici o... De ce nu ți schimbă textura bagă asta? Ce? Nu se schimbă textura. Cătălin! Dai ca la mine! Pe mine nu știu cine m-a teleportat. Dai ca la... Herobrine! Cătălin, dai ca la mine! Vine Herobrine! Так. Cum se cheamă? Jesus, bă... M-a teleportat acasă. Bă, dar era Herobrine. What the fuck? Bă, da... Te-ai filmat Herobrine? Da. Da, bă, ce... Hai, Cătălin. Eu m-am speriat și ce mă pălești? Ce mă pălești? Eu nu-ți pălesc. Mă pălești pe mine. Pe mine cineva mă pălește. Asta mă din Herobrine. Tu nu știi, tu pe mine mă pălește. Eu știu. Uite la vecino aici. Emre? Unde a dispărut casa? A? De unde a dispărut la noi casa? Este. Noi. Bă, la tine este bug. Ce? Pe mine a dispărut casa. Ești din serverul și intră încă o dată. Nu știu. Da, și îmi trebuie nouă, uite, piatră. Piatră strălucitoare. Punem, uite, aici. Мне интересно, скрыл луч. Луч. Все, eu vin acasă. Ce este acasă? Da, este. De ce pe mine atunci mă pălie? Nu știu. Uite, Herobrine. Poate să fie. Ce casă am făcut normal. Eu mă ocup de ușa. A? Eu mă ocup de ușa. Ce-am făcut? Fă-o. Păi, îmi cer scuze și... Nu, eu fac o idee. Două uși, eu am o idee. Tare bun. Uite așa și... Întreb piatră. Iaca. Piatră. Și haide să facem scările. Ai piatră? Tu. Întreb încă o piatră. Nu știu. Uite, prins un docuri. Nu, piatră.